Probabil că cei din țară ați văzut această acțiune pe posturile TV. Ia mai zi acum, ia! Hai! Așa că de ce? Mai obstrucționat ai pus în fața mașinii? Cum vă numiți? Cum vă numiți? Cum vă numiți? Ciochină, ok, m-ați obstrucționat, m-ați pus în fața mașinii, mi-ați făcut semn să intru în trafic, am intrat în trafic și v-ați pus în fața mașinii. N-am chef. N-am chef, na. Na, femeia asta n-are chef. Ea o mă cu blândețe. Fata are libidoul scăzut și vrea aplicarea legii cu preludiu. Ne-ai înțeles? Asta este atitudinea polițistului român. De ce? Pentru că așa a învățat și el de la înaintașii lui. Capul plecat, sabia nu-l taie. Fiți milogi că nu se știe ce analfabet cu scoarța tare aveți în față. Poate îl sună pe șeful și ajungeți la psiholog. Eu lucrez cu acest sistem. Decât să rămâi fără certificat Ornis și să ajungi paznic pe undeva, mai bine cântărești cu cine ai de-a face. Țața asta din Mahalaua Bucureștiului își permite orice. Dacă un procuror ca Horodnicianu, un om al legii, care se presupune că știe legea, își permite să o sfideze, să-i insulte și să-i intimideze pe polițiști, de ce n-ar face-o și țața asta și mulți alții? Nu vorbim doar de simple greșeli personale, ci despre lucruri grave care arată că sistemul nu a funcționat într-o situație banală. Asta vă spun și eu de mai bine de jumătate de ani. N-aveți cu cine, n-aveți cu ce. Voi o știți pe țață? Am citit pe internet că e nu știu ce jurnalistă. Sunt la Piața Victoriei, sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6 polițiști. Bravo, tată! 6 polițiști de paie și o țață. Chiar n-ați fost în stare să o imobilizați? Cu acest aparat trebuie să lucrăm. E un aparat compus din oameni care sunt mai puțin pregătiți, care poate nu sunt la zi cu pregătirea profesională, n-au flerul necesar sau nu demonstrează diligența necesară. Domnul ministru, cu aparatul ăsta mor 2000 de oameni anual și peste 8000 sunt grav răniți. Chiar n-aveți niciun gând cu ei? Mergeți așa mai departe? Datoria mea este să am grijă și de ei. Văd, țineți-i la piept. Doar dați puțin cu spatele și atât, vă rog frumos, vă rog frumos, vă rog frumos. Foarte amabil, băieți. V-ați ratat cariera. Voi trebuia să lucrați în ospitalitate. Câtă curtoazie pentru țața de la proteste. Chiar așa trebuie să procedați cu infractorii. Mă, de ce n-ai luat și o cafea de la Mac pentru doamna? Ajutor! Și după lungi negocieri, polițiștii au reușit să o scoată pe țață din mașină. 2, 4, 6, 8, 10. Bravo, băieți! Ați cerut întăriri? Sunteți 10 acum? O țață și 10 polițiști. Pentru că sunt de un an de stradă, recrutați de puțin timp, fără pregătirea profesională suficientă, cu o experiență limitată și care pui sub presiune poate greșesc. Poate greșesc? Domnul ministru, ne promiteți de prea mult timp. Reforma. Domnul ministru, știți cum procedează alte poliții din lume? Mădălina, tu ai vreo idee? Știți cum își exercită polițiștii autoritatea conferită de lege? Hai să vedem ce se întâmplă cu un idiot care și-a propus să facă pe nebunul în Spania. Idiotul ăsta se distrează în sensul giratoriu și după ce atitudinea civică a sunat la 112, vine primul echipaj și culmea tupeului, polițiștii ăștia nu stau la discuție. Dăm drumul la cronometru. Cuidado, chicas, háganse para allá ahora sí. Câte secunde sunt necesare pentru intervenție? – 30 de secunde. Alo, Poliția Română? 30 de secunde pentru a încătușa un idiot care deranjează ordinea publică. 30 de secunde de când vedem în imagini mașina poliției și până la încătușare. Și ghiși ce? Ăștia-s băieții de la locală. Ăia de care voi mai râdeți în România.
proștii aia cu burtă care nu știu să cetească boletinul la control. Iar voi, cei de la națională, nici pentru locală nu vă calificați, băieți. Asta este drama. Cu ăsta cum a rămas? L-ați prins după ce a descărcat pachetele de praf de copt din mașină? Că na, pusese bunicuța ceva la copt și omul se grăbea să o ajute. Este evident că cineva care riscă mai mult va încerca o acțiune cu risc mai mic, așa că fuga de la control este mai avantajoasă. Rămâi câteva luni fără permis versus câteva luni sau ani de închisoare. Hai să vedem ce fac belgienii. Ia mâna de pe mine! Ia mâna de pe mine, nu-mi lua telefonul! Cât de simplu și elegant sunt puși în cătușe băieții răi. Și să facem o listă cu astfel de vulnerabilități. Ba chiar 2 liste, sau mai multe. Și uite că belgienilor nu le e frică nici de mastodonți. Oamenii ăștia chiar înțeleg cine le plătesc salariile. Hai să vedem cum procedează polițiștii La din jeune femme Franța. est interpellée pour outrage et rébellion. Bă, nici ăștia n-au maniere. L'agresseur présumé pourrait en profiter pour s'échapper. Le collègue Vă rog frumos, vă rog frumos, vă rog frumos. Iar peste ocean, în state, nici măcar Bugatti nu impresionează pe oamenii legii. You're stopped right in the travel lane. You want to go to jail today? No, I don't want to go to jail. Viși brusc. Ia mâna de pe mine! Ia mâna de pe mine! Sunt mai multe verii slabe. Lipsă de resurse umane, pregătirea profesională, stabilitatea acestor profesii. Domnul ministru, toți e slabi care este, că dacă în vârful structurii sunt niște incompetenți, pe scară, mai jos, nu o să aveți niște profesioniști, iar motivația acestora este foarte scăzută. Ați văzut cifrele de candidați de la Academie? Nu se ocupă locurile. De ce? Pentru că tinerii de azi au posibilitatea de a se informa și nu mai acceptă să fie conduși de niște idioți. Pe de altă parte, cei cu potențial care sunt astăzi în structuri se gândesc din ce în ce mai mult să-și schimbe cariera, iar numerele lipsă din organigramă arată asta. Ca ministru am responsabilități. Exact asta spun. Și aștept să văd conferința în care ne spuneți Fraților, am tăiat în carne vie, de sus și până jos. exact asta trebuie să faceți. Și un memento. Vreau să-i transmit domnului ministru Cătălin Predoiu că are mână liberă să facă curățenie de sus până jos. Oh my God.